interesant, cam așa arată. Wow! Deci aici facem unboxing, hai să deschidem ăsta, așa. Wow, Elias, ia uite-te. Wow! Ăsta trebuie pus 5 minute în apă și după aia poți să mănânci. Pan! 3 ori iute din 5, fraților. Haide, ia tu ăsta să bag. Nu. Vai. Iute un pic. Foarte fierbinte. Uite. Așa îi dau un snack dacă te duci în... Dacă ești în pădure, să ai un snack din ăsta. Cred că i-aș da un 8 din 10. Chiar e bun.